ziua. Ce bani mi-a făcut panorame de 2 lei. Mă, aseară Gigi care a fost la o petrecere, mă, și a murit. Mă, să mor eu dacă nu s-a bătat. Bă, dar s-a omorât, nu mă pune, a ajuns din nou închisoare că a băut așa mult. A tras o panară, dar de somn, că mergea pe autostradă. Hai la babore. Îi dau, mai vorbește colegă. Băi, s-a enervat Gigi pe care că și-a dat câștitele în mașină că pe steaua seară cu 3-1. Bă, nu să mă, cu 2000 la 1, pentru ce se 2000 pentru 1 steaua. Bă, am primit aseară. Tu îi dă o babă de aia ce se păstră. Bă, să moarge pinalul, mă. Deci am primit așa, zicea, mămi, deci mie de lii. Băi, stai că minteți. Cea 20 de milioane, băi, ce cred că 20 de milioane? Băi, dar câte 40 de mii, băi. Ia-te, bă, e fără cheile. Aseară, fără cheile. E fără cheiuțele, că ăla nu mai vrut să ne dea bani înapoi pentru berea lui de 20 de milioane și pentru țuica lui care a luat-o. Bă, fuma seară, bă, s-a gândit. Bă, stele, vezi că mai beau mult. Da. Zice unul pe stradă, bă, oleu. Bă, așa face, gât. Ăla zol, pune-ți mă bebe. Așa, hai, mă. Zice pe că le-a dus soile seara cu freza lui de miștocan. Băi, stai, băi, dar s-a supărat așa de rău, cât a început să facă tume de beție, că a pierdut steaua seara cu 2000 la 1. Ce tume, mă, le mergeale și n-am. Bă, oleu. Uite, bă, camera aia de acolo, vârtă, uite ce Dar întâi nu te voi la mine așa că dau 2 sticle. Tu, dă-te liniște. Băi. Uite, bă, azi cociu. Băi, fată, nu mai leșina că ești bună de Sleeping King. Am glumit și eu. Hei, bună ziua, știrile pe TV. Eu sunt Andreea Tonciu și am mea sucă cât un bețivat de 2 lei. Opa, mă, cât 2 lei, mă. Mi-am urât de 10 lei, e duce. Ești de 10 lei și ai născut. Băi, bețivanul de la țară și ăla știe să-și repare nasul. Ia flexul și dă-i la nas că se duce nasul. Nu, dar de cât puțin de tot. Simți, ei, gata, ai făcut flexul, ai rămas fără nas. Am glumit, nu rămas fără nas. Bă, dacă aș vrea o plasmă, aș lua-o. Nu ca flexul ăla. Bă, dau cu plasmă pe la nas. Mă bine de ce plasmă, că... E prost, plasma e telefon, nu telefonul, e televizorul, plasma, televizor. Ești bat în cap, bă. Bă, plasma e o plastre, da? Stai mă liniștit. Plasma e plastre. Gigi, pe care nu mai fura oile, că-ți dau 2 șuturi în fund. Pe care? Ia dă-ți mea de... Aaaa, nu, mersi, hai. Bă, și... Vezi, bă? Bă, acolo e în închisoare. O, lasă, ce pânără mai facem aici? Băi, dacă noi nu ne bețivăm, nu murim. Ce bețivăm, mă? Dacă nu bem! Bine, la